Japonia este țara cu cei mai longevivi oameni de pe pământ. 2% din populația Japoniei are peste 90 de ani, ceea ce este un număr imens. Dacă observăm faptul că în Europa mai puțin de 1% dintre oameni au peste 90 de ani. Din top 10 cei mai bătrâni oameni din lume, 6 sunt japonezi, 1 român și 3 Dumnezeu știe. În Japonia se găsește și singurul om în viață născut în secolul XIX. Toți au încercat să afle secretul japonezilor, dar nu au reușit pentru că nu este niciun secret, după cum o să vedem în continuare, ci viața însăși, mediul și energia înconjurătoare reprezintă de fapt cheia vieții și morții de aici și a vieții de dincolo. Omul pe care îl vedeți în imagine, domnul Seiichi, are 97 de ani și tocmai a ieșit anul acesta la pensie de la munca lui, pe care o avea ca vânzător de alune, iar doamna din imagine, care a depășit 100 de ani, spune că ea de fapt nu a fost bolnavă niciodată, nici măcar de gripă. Greu de crezut, dar într-adevăr oamenii care trăiesc mult nu au fost bolnavi niciodată, pentru că boala este cea care dereglează organismul. Orice boală cât de mică duce la dereglări mari, care aduc în cascadă alte și alte boli și probleme. De exemplu, un om care are o boală simplă, o infecție cu transmitere sexuală, de care scapă foarte ușor printr-un tratament cu antibiotice, de fapt de la acel tratament își distruge irecuperabil organismul, pentru că antibioticele omoară nu doar bacteriile care provoacă boala, ci odată cu ele și bacteriile bune din stomac sau intestin, bacterii care nu mai pot fi refăcute niciodată, pentru că ele sunt unice, la fel ca și organismul omului. Odată pierdute, totodată flora și fauna intestinului distrusă, organismul nu mai asimilează corect în intestin substanțele nutritive, vitamine, fier, magneziu, etc. Și nu mai funcționează cum trebuie, ducând în timp la afecțiuni grave. Ajungând în acel stadiu de după un tratament simplu cu antibiotice, oamenii degeaba mănâncă sănătos, alimente pline de vitamine și proteine, dacă acestea trec prin intestinul lor golit de bacterii bune, ca printr-o sită prea mare sau spartă, ele nu mai sunt descompuse corect să treacă în sânge. Organismul lor este practic ca după un război în care soldații lui au fost distruși cu bomba nucleară, care a ars tot în jur, nu doar pe inamici. Rămâne în plus și o radiație care trece foarte greu în timp, de fapt niciodată. Poate părea imposibil să treci prin viață fără să ai nicio boală și fără să iei nicio pastilă, din moment ce și pentru o măsea ai putea să fii nevoit să iei antibiotic. Însă japonezii reușesc să evite să se îmbolnăvească, pentru că este foarte simplu să eviți bolile, dacă ești om simplu, dar foarte complicat dacă ești complicat, plin de interese meschine, sentimente urâte de răutate, invidie, răzbunare, etc. Ați prins ideea mai ales că v-am bătut deja mult timp la cap cu ea. Oamenii complicați, înfumurați, proști ca noaptea, din mintea lor, bogați din furturi, care trăiesc în lux și care își păzesc sănătatea având grijă să mănânce sănătos, se îmbolnăvesc de 10 de ori mai mult decât oamenii simpli. De ce? Pentru că sunt proști ca noaptea, după cum am spus. Și o să mai spun o dată, nu ca să îi jignesc, ci ca să îi trezesc din prostie. În ce constă prostia lor? În același lucru în care a constat și prostia lui Cristi Borcea, care împreună cu soția lui au mâncat numai somon, crezând că acela conține omega-3 și omega-6, bune pentru sănătate, și s-au îmbogățit astfel cu mercur, pentru că somonul conține multe metale grele din oceanele contaminate. Oamenii simpli și săraci, care au mâncat un caraz românesc fript, nu s-au îmbogățit cu mercur, ci au rămas săraci, dar sănătoși. Japonezii consumă foarte multe produse oceanice, că Japonia este de fapt o insulă, după cum știm cu toții. Însă ei nu se îmbogățesc cu mercur și dacă vreți să știți de ce, trebuie să vă meargă mintea, nu glumă. Cred că v-ați prins. Nu se îmbogățesc pentru că nici nu au un scop din asta, ci rămân săraci. Nu se îmbogățesc pentru că nu fură, ci trăiesc viața curată, așa cum este ea plăcută în ochii lui Dumnezeu. Iar bogaților, care se chinuie și ei să trăiască simplu și sănătos ca săracii, le-a spus Dumnezeu foarte clar: mai ușor este ca milei să treacă prin urechile acului decât bogatului să se mântuiască. De ce? Pentru că carasul îi pus pe jar de bogatul care face pe modestul, ca să se bucure și el de simplitate și sănătate. Tot îi lipsește ceva, dar nu vă spun ce,
pentru că nu este timp acum, dar știți că o să vă spun în curând, după cum mereu mi-am ținut promisiunile. Chiar și dacă mi-au șters ăștia toate filmele interesante, din care ar fi trebuit să aflați lucruri care să vă ajute să înțelegeți ceea ce urmează. Într-un lanț este suficient să rupă o singură zală dintr-o 1000 și lanțul nu mai poate fi folosit. Femeia aceea japoneză a spus că prin 1954 își aduce aminte că la un control medical în sat la ei, oamenii au ieșit că aveau cam mare tensiune și doctorii aceia le-au spus să mănânce soia. Dar soia era greu de mâncat așa, astfel că ei s-au apucat și au făcut tofu, un preparat care se consumă în Japonia de peste 2000 de ani. Tofu acela făcut natural este total diferit de cel pe care îl găsiți în magazin. De ce? În esență, el conține tot soia și nu ne legăm că poate una este modificată genetic sau și alta nu, ci ne legăm de felul în care este produs acel tofu. Oamenii în sat îl produc după rețeta tradițională. Cei în fabrică îl produc exact după aceeași rețetă tradițională și ei, tot din aceleași ingrediente. Atunci, care este diferența? Diferența este oameni buni, căsătenii fac tofu ca să mănânce pentru sănătatea lor, iar cei din fabrică îl fac ca să scoată profit din el. Diferența este că acel produs în sat este produs cu dragoste și gândul că acel tofu îi apără de boala de inimă, iar cel din fabrică este produs de muncitori care lucrează foarte prost plătiți ca să poată patronul fabricii să meargă cu Mercedes, nu ca ei cu Logan sau cu bicicleta. Se spune că mersul cu bicicleta este sănătate pură pentru inimă. Așa este. Felul în care organismul omului își menține echilibru pe bicicletă este un mister. Știința nu a putut să-l descifreze. Este o conexiune specială a omului la câmpul gravitațional al Pământului, la vântul care îi mângâie fața și la soarele care îi încălzește scăfârlia. Japonezii trăiesc viața lor simplă în satele lor, fără a simți altceva în afară de bucuria de a trăi această viață unică. Ei nu au alte sentimente rele. Viața aceasta care mai există încă și în România, aceasta o trăiesc ei. Pe ei nu îi vezi urlând că au măști, că n-au măști, că e stare de urgență, că nu e, că vine, că se duce, că se întoarce. Pe ei auzi doar scârțind niște tofu natural între dinți când îl consumă, sau între mâini când îl produc. Nu îi veți vedea în niciun caz scârțind somon sau aripioare de pui crocante la KFC, pentru că nu există KFC pe planeta lor, din moment ce planeta lor se numește Pământ și Dumnezeu nu a creat un lanț de magazine KFC pe Pământ, ci un lanț de plante de soia și de copaci, cu niște cireșe sau mere în ei, care probabil au niște vitamine necesare unui organism viu, nu mort. Oamenii din ziua de azi sunt pe jumătate morți, pentru că jumătate din hrana lor este moartă. Japonezii mănâncă numai hrană proaspătă. Ei nu au congelatoare, pentru că nu țin niciodată nimic în congelator. Ei nu au multe ca la noi și le știți. Dar degeaba știți una și alta dacă nu știți ce să faceți cu ce știți. Eu v-am spus și v-am învățat multe și chiar îmi doresc să vă mai învăț multe. Nu pentru ca România să semene în viitor cu Japonia, ci pentru ca să înțelegeți că noi semănăm deja cu Japonia. Noi avem deja tot ce au ei, ape curate, hrană curată și cel mai important, oameni curați, oameni minunați, oameni care muncesc cu mâinile lor, dar trebuie să nu pierdem ceea ce avem, pentru că va fi ca și cum organismul își pierde flora intestinală de care v-am spus, care este unică și nu mai poate fi recuperat. România este unică și este minunată, dar se pierd pe zi ce trece cantități imense din ea. Și nu mă refer la terenuri sau păduri, nu mă refer doar la lucrurile materiale, aur și diamante. Mă refer la cea mai minunată resursă, sufletul oamenilor. Se pierde frumusețea și claritatea lui, pentru că un suflet chinuit de toate mizerile posibile nu poate rezista mult timp în această lume. Fericiți sunt acești oameni simpli, românii obișnuiți, care au construit România din nimic, pentru că totul a fost furat de alții. Doar din munca și din dragostea lor au construit, căci în rest totul l-au trimis la export. Ca să plătească datoria externă, România fiind singura țară care și-a plătit datoria, singura țară de pe pământ. Pentru ei fac aceste filme și documentare,
ca să înțeleagă că toți cei care doar fură, înșeală și distrug alți oameni, ca să-și hrănească burtoaiele lor de orgolii de oameni de nimic și odrazlele lor depravate, vor pieri din propria lor prostie, răutate și neumenie, ei și urmașii lor, și se va alege praful de ei. Nu se va mai vedea nici urma unde au stat, pentru că așa scrie în Biblie că se va întâmpla cu ei. Și ceea ce scrie acolo s-a întâmplat până la ultimul milimetru, întocmai, și se va întâmpla în continuare. Trăim timpurile în care diavolul este uimit de cât de repede se distrug oamenii singuri și el a intrat practic în șomaș tehnic de vreo câteva mii de ani încoace. Oamenii puțini, dar credincioși, de care se vorbește în Apocalipsă că vor rămâne pe pământ, vor fi ca diamantele printre pietre și vor fi de fapt singurele mărturii care vor rămâne la sfârșit într-un morman mare de nisip care formează noroiul lumii oamenilor de nimic.